Unboxing! Ia. Așa. Celofan. O, bună. Asta e bun, că e mult. Celofan. Asta nu se pune. Așa. Tigaie. Ia să vedem cum. O tigaie. Tigaie. Ce că e de telefon, dar e de tablă. E tablă, frate. Așa. Să o pun aici, da, faci. Așa. Iar o celofan. Tigaie o probez de seară. Iar celofan. Băi, dar mai mult celofan, nu trebuie să. Așa. Pânze. De la total 4 pânze de 125 și sper că să fie bune. Așa, iar să puneți un vânt afară de numai. Celofan, fierăstrău și o să-i facem probă. Vedem dacă taie. Ia să vedem. Da, în fine, asta nu mă interesează, cu toate că o să mă încurci. Plasticul ăsta. Ia. Tai sau nu tai? Bă, deci nu că tai. E normal, este pentru rigips. Dar eu am să-l folosesc la pomi, la alte chestii. Nu o să-l bag în rigips, tot de la total. Da, e super. Super. Nu e nici scump. La cum tai recomand. Deci tai super. Da? Micuț. Super. Folositor. Să-l punem pe aici pe undeva. Uite așa. Ce l-am aici? Un pachet de electroji Pro Weld. Așa. E 6013 de 2,5, un kilogram am aici, nu sunt mulți, dar trebuia să fiu la două pachete, dar nu știu cum sunt. Na, o să văd când o să studiez. Și bineînțeles, ăștia, cu te mare ceva alea, nu mai arunc, dar o să punem asta la loc, tigaia o punem la loc. Așa. Și hai să facem că ăștia mă interesează pe mine. Cel mai mult și cel mai mult. O să pun telefonul aici. Ia, uite așa. Uite așa, mă. Să nu spui că-s prea mari pentru motosapa mea. Mă duc să fac probă și pe aceea revin. Da, exact cum mă gândeam la prima oară când am văzut. Sunt prea mari pentru motosapa mea. Dar ce am să fac? Eu având manicoții ceilalți, o să tai o bucată din ei și o să-l introduc aici. Da? Ca să fie pe măsură. O să introduc în interior. De ce i-am luat prea mari? Pentru că eu am dat măsură, am măsurat. De ce mi-au trimis prea mari? Nu știu.
Nu știu ce să zic. Nu știu. Habar n-am. Dar asta este. Nu aș vrea, n-aș vrea nici să-i trimit înapoi, că mai durează vreo 2 săptămâni până îi trimit, până vin, și așa mai departe. Sudura e proastă, după cum se vede. Aici nu sudați deloc, da? Dar eu o să-i fac pentru mine, chiar dacă sunt așa groși și mari, îmi improvizez eu ceva. Sunt doi. Da, sunt doi. Ăștia sunt. Eu măsura, băi, frate, atunci. Ce mi-e ciudă că n-au venit pe măsură. Lungime 28 ar trebui să aibă. Așa țin minte. Și au 28. Da? Deci au 28 lungime. Ale au 26. Deci numai buni. Dar mi-e ciudă de mor. De ce n-au venit pe dimensiune? Că am dat dimensiunea precis. O să verific mail-ul cu specificațiile lor. Așa, o să iau metru cu mine și o să-i măsor și o să văd despre ce e vorba. Nu uitați, dați un subscribe la canal, un like dacă v-a plăcut clipul. Ne vedem la următorul, să vedem ce facem cu manicoții ăștia.